Cum resoftezi imprimantele HP Laser 408 pentru anularea definitivă a chipului de pe cartuș și unitatea de imagine? Simplu și rapid, cu programul de resoftare de la Reset. Pentru aceasta ai nevoie de un calculator cu sistem de operare Windows, conexiune la internet și cablu USB. Driverul imprimantei trebuie să fie instalat. Din meniul imprimantei, accesează Information. Selectează Configuration. Print. Și Yes. Se imprimă raportul Configuration. Aici apare notat. Machine serial number. Și System firmware version. din meniul imprimantei, accesează din nou Information și selectează Supplies info. Print și Yes. Se imprimă raportul. Supplies information. Aici apare notat seria CRUM de la cartuș. De acesta avem nevoie. A nu se confunda cu seria CRUM de la unitatea de imagine. Dacă imprimanta nu permite imprimarea datorită chipului de pe cartuș sau unitate de imagine a ajuns la 0%, cum e în cazul imprimantei de față, efectuează rapid următoarea combinație de butoane pentru a imprima rapoartele din Tech Mode. Meniu, diez 1934 meniu. Ecranul imprimantei afișează Tech Mode. Selectează Tech Meniu. Information. Report. Și Configuration. Print. Yes. Accesează din nou Tech Meniu. Information. Report. Și Supplies Info. Pentru a plasa o comandă accesează www.reset.com. Iar în meniul principal accesează comandă rapidă. Introdu modelul imprimantei. System firmware version. Machine serial number. Și seria CRUM de la cartuș. După cum precizam și la imprimarea rapoartelor, a nu se confunda cu seria CRUM de la unitatea de imagine, DRAM, adresa de e-mail unde vei primi confirmarea comenzii și programul de resoftare, numărul de telefon și codul de securitate. Asigură-te că seriile sunt introduse corect. Clic pe butonul Trimite comandă. Vei primi pe e-mail o confirmare a comenzii. Verificăm seriile imprimantei și revenim cu detalii de plată. Dacă întâmpini erori la plasarea comenzii, contactează-ne la adresa de e-mail contact@reset.com. După efectuarea plății vei primi pe e-mail programul de resoftare împreună cu instrucțiunile de resoftare scrise. Descarcă arhiva RAR și extrage pe desktop utilizând WinZip sau WinRAR. În timpul resoftării e obligatoriu să existe în imprimantă cartușul cu care s-au imprimat rapoartele. Rămâne conectat prin USB doar imprimanta HP Laser 408. Deconectează celelalte imprimante, dacă este cazul. Pentru a pune imprimanta în download mod procedăm în felul următor. Apasă aproximativ 5 secunde butonul de Power pentru a opri imprimanta și efectuează următoarea combinație de butoane. Cu un deget ține apăsat butonul Stop Clear, iar cu al doilea deget butonul de Power. Combinația aceasta de butoane va afișa pe ecran mesajul Download Mode, iar în momentul în care apare mesajul Download Mode, apasă încă o dată rapid butonul Stop Clear, cel marcat cu roșu. Acum combinația de butoane în timp real. Stop Clear. Power și rapid Stop Clear din nou. Ecranul imprimantei afișează mesajul Wait Image. Imprimanta este pregătită pentru a primi programul de resoftare acum. Din folder, accesează fișierul download 1.bat. Se deschide o fereastră CMD și încarcă puncte albe. La final afișează mesajul Download Complete. Ecranul imprimantei afișează mesajul Erase. Program. De la 10 la 100%. Program complete. Și repornește automat ca dovadă că programul de resoftare a fost încărcat complet. Scoate cartușul și acoperă chipul situat în partea din fața a cartușului. Cel cu 4 contacte aurii.
Extrage unitatea de imagine și acoperă chipul situat în partea din spate. Reintrodu unitatea de imagine. Așează cartușul. LED-ul de la status este verde acum și imprimanta pregătită pentru a imprima. Imprimă raportul Supplies Information pentru a verifica revenirea contoarelor Life Remaining la 100%. Atât de pe cartuș cât și unitatea de imagine. Cartușul HPV 1331X, utilizat de această imprimantă, este identic cu Samsung MLT D204, cât și Xerox 106R03623. Singura diferență o face chipul de pe cartuș. În cazul de față, imprimanta fiind resoftată, chiar nu mai contează chipurile. La fel și unitatea de imagine HPV 1332, care este identică cu Samsung MLT R204, cât și Xerox 101R00555. Îți dorim spor la imprimare!